Frații mei, astăzi vă arăt artificiile de la Revelion, care o să urmeze să le dăm la Revelion. Prima este aceasta, niște petarde cu cap de schelet. Nu cred că se vede, dar are cap de schelet. Astea sunt niște bombe verzi, niște beluțe bombe. Și astea sunt niște bombe de-alea de pus artificii. Și astea sunt cele mai periculoase. Ia uitați-vă. Uitați. Uite cum fac. Așa fac. Și hai să vă arăt și cele de la mașină. Deci. Îmi iau papucii. Gata, mi-am luat. Acum mergem la mașină. Da. Un pic de zăpadă? Nu e. Urmează Revelionul. Nu știu de ce e așa. Înainte era zăpadă. Mamă, ce frig e. A, da? Uitați, zăpadă. Ok. Oleu, ce e aici? Și nu cred că... Vai, mamă, ce mi-e... Bro, deci am pielea de găină, mi-e frică de nu mai pot. Deci, nu știu dacă se deschid portbagajul. Dacă o să-l deschid, pentru că nu mai știu să-l închid la loc. Că mașina e cât un tank de mare. Și mai e și electrică. Nu, în alt videoclip o să deschid portbagajul la mașină. În alt videoclip. Da. Acum o să vă arăt una din bombele alea verzi. Așa. Ok, acum hai să vă arăt astea verzi. Este asta. Ia uitați. Vedeți că e bombă? Da. Și, da. Astea. Să-ți fac un videoclip la Revelion când pocnim astea și astea. Astea sunt ultimele pentru că sunt foarte periculoase. În videoclipul trecut, adică nu, în videoclipul care o să urmeze din viitor, o să deschid portbagajul la mașină și o să vă arăt ce e acolo. Numai dacă strângem la acest videoclip 3 like-uri. Da. Dacă strângem la acest videoclip 3 like-uri, o să vă arăt ce e acolo. Probabil că 11 like-uri pentru că sunteți 11 abonați. Ok, bine. Strângeți acolo cât mai multe like-uri, maxim 3 like-uri. Bine, pa, pa!